Planeta Pământ nu oferă un peisaj fermecător doar în exterior sau la suprafață. După cum știm, majoritatea, există și niște locuințe în interior sau în subteran. Și aceste locații pot fi uneori extrem de uimitoare, mult mai uimitoare și mai impresionante față de exterior sau de suprafață. Salutare tuturor! Numele meu este Vali și astăzi vă voi prezenta 10 peșteri care te vor fascina. Numărul 10. Peștera lui Fingal. Aceasta este un centru turistic în Scoția. S-a format pe insula Staffa, care nu este locuită. Peștera are 72 de metri înălțime și 280 de metri lungime. Din cauza aceasta, este plasată în topul celor mai mari peșteri ale lumii. Este alcătuită din milioane de coloane de bazalt și acest lucru o face mai uimitoare. 9. Peștera Ayia Napa are o lungime de 80 de metri și este plină de tuneluri, poduri și alte formațiuni. Este situată în Cipru. Este una dintre cele mai populare atracții din Cipru, atrăgând mereu turiști noi. Frumusețea ei este de nedescris. 8. Peștera Tabun este situată în rezervația naturală Nahal Me Arot, mai exact în Israel. Peștera a fost descoperită în timpul Paleoliticului mijlociu și Paleoliticului inferior, aproximativ acum 500.000 de ani. 7. Peștera cu cristale. Această peșteră este chiar la noi în țară, în România, și este ușor accesibilă pentru că este o locație turistică. La intrarea peșterei este o expoziție dedicată mineritului. Acolo sunt expuse obiecte pe care le foloseau minerii zi de zi pentru a putea extrage cristalele din peșteră. 6. Peștera Săjocjan este cea mai uimitoare peșteră din Slovenia. Aceasta formează unul dintre cele mai mari canioane din subteran. În anul 1986 a fost declarat un fenomen natural de importanță globală și a fost introdusă pe lista de patrimoniu mondial de către UNESCO. 5. Peștera Lehman, o minunăție turistică din Parcul Național Great Basin din estul Nevăzii, mai precis din SUA. A fost descoperită la începutul anului 1880 de Absalom Lehman, de aici veni și numele peșterii de la cel care a descoperit-o. 4. Peștera Waitomo Glourom este o minune impresionantă a Noii Zeelande. Este localizată la ieșirea din orășelul Waitomo, pe insula de nord. Reprezintă o atracție turistică foarte apreciată din cauza viermilor luminiscenți care populează în această peșteră. 3. Peștera Red Flute. Peștera aceasta și-a luat numele de la tipul de stuf care crește la intrarea ei. Este plină de stalactite, stalagmite și alte formațiuni stâncoase. În interiorul acesteia sunt peste 80 de inscripții cu cerneală care pot fi datate încă din anul 792 după Hristos. 2. Peștera Surprizelor este o peșteră din Republica Moldova cu o lungime de 1700 de metri. Este situată pe malul drept al Nistrului, într-o fâșie de pădure. Reprezintă o rețea de crăpături și goluri care în timp s-au lărgit formând numeroase săli. 1. Peștera Belamar se află aproximativ la 1.000 distanță de orașul Matanzas. A fost descoperită pe data de 25 februarie 1861, împlinind chiar astăzi 161 de ani. În interior
temperaturile variază între 25 de grade și 27 de grade Celsius. Și cam asta au fost cele 10 peșteri uimitoare din lume. Nu uitați să apăsați pe butonul de like dacă mai vreți episoade de genul și ne revedem data viitoare.